Ei, ce avem noi aici? Frunze. Banalele frunze pe care probabil toată lumea le are acum prin curte, prin grădini, prin livezi și așa mai departe. Acele frunze fără de care pomii noștri nu ar putea supraviețui și nu ar întreține acele cicluri biologice prin care ne oferă roadele lor, fructele lor care ne hrănesc. Acele frunze care totodată, dacă aș putea spune, sunt indispensabile vieții pentru că prin intermediul lor este eliminat oxigenul. Un element fără de care toate viețuitoarele pământului nu ar putea exista. Dar ce facem cu aceste frunze? Le lăsăm aici pe sol, așa cum se văd, le strângem, le dăm foc, le compostăm. Ce facem cu ele? Ei bine, despre asta o să vorbim în videoclipul de azi. Chiar dacă vi se pare ceva banal, eu pur și simplu vreau să vă spun câte ceva despre aceste frunze. Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Într-adevăr, după o lungă perioadă de timp. Motivul pentru care n-am mai postat, am fost plecat o perioadă din zonă, am avut și foarte multă treabă și tocmai de aceea, acum când am venit direct în grădină să-mi pregătesc grădina, cel puțin pe cea de lângă casă, pentru sezonul rece. Și cum am început cu strânsul frunzelor, de aceea am vrut să stăm puțin de vorbă și am zis de ce nu aș face un videoclip și despre frunze. Să spunem așa câte ceva despre ele sau ce puțin, din punctul meu de vedere, ce ar trebui să facem cu frunzele. Pentru că, așa cum v-am spus și mă repet, chiar dacă frunzele acestea care au căzut pur și simplu pe sol sunt banale, să știți că ele pot fi de o importanță deosebită și felul în care gestionăm această situație, adică căzutul frunzelor de toamnă, poate influența în bine sau în rău viitoarea noastră recoltă, dar totodată ne poate ajuta și în grădină. Cum? Imediat o să vă explic despre ce este vorba. Și primul sfat pe care vreau să vi-l dau, de fapt și de drept, cel puțin așa procedez eu, este ca niciodată în grădinile bio, în care nu facem stropiri cu chimicale, frunzele să rămână în sezonul rece sub trunchiul pom. De ce acest lucru? Foarte simplu. Pe suprafața acestor frunze pot exista ouă sau dăunători sau între stratul de frunză și sol care provin din coronamentul pomului din sezonul vegetativ. Ei iniernează foarte bine la tulpina pomului și nu îi reține cu absolut nimic ca primăvara, atunci când din nou pomul nostru prinde viață și dăunătorii la fel, decât să se urce înapoi în coronament și să facă dezastru pe acolo. Ei pot înierna într-adevăr și în pământ, dar de foarte multe ori ei îniernează pe aceste frunze. În afară de acești dăunători, indiferent de natura lor, tot pe suprafața acestor frunze, mai periculos, pot rămâne sporii unor ciuperci, provocatoare de diferite boli. Monilioze, făinare, în sfârșit, o grămadă de boli. Deci, ciuperca respectivă poate înierna pe suprafața acestei frunze. Ce o reține pe ea, fiind atât de aproape de trunchiul pomului, ca în sezonul vegetativ să urce din nou și să dezvolte o rețea miceliană prin care să afecteze pomul creând diferite boli? Nimic. Ei bine, acesta este primul sfat și cel mai important, de fapt, de drept, pe care vi-l dau, cel puțin în grădinile dumneavoastră de acasă, în grădinile mici, și anume să strângeți frunzele de sub trunchiul pomului. Indiferent că vorbim despre frunze, indiferent că vorbim despre sâmburi, semințe, fructe care au rămas, solul trebuie să rămână curat pentru ca pomul să fie oarecum protejat de potențialii dăunători care ar putea exista pe suprafața acestor frunze. O să am foarte mult de lucru, câteva săptămâni aș putea spune, pentru că, așa cum am spus, am lipsit foarte mult de acasă și am o grămadă de treabă. Dar ce facem cu aceste frunze după ce le strângem? Iar o altă problemă, o întrebare la care urmează să dăm răspuns. Ei bine, nu putem să le mai dăm foc, pentru că prin acest lucru dăunăm și mediului înconjurător, dar statul nostru a dat și o lege în această privință și putem fi sancționați. Deci toate materialele compostabile, inclusiv frunzele, nu mai le putem da foc conform legii. Acum fiecare face cum dorește, pentru că noi suntem maturi și avem putere de a deciziona singur. Ei bine, dar ce putem face cu ele dacă nu le dăm foc? Ei, eu vă sfătuiesc să le compostați. Ce înseamnă asta?
Compostul se face prin mai multe metode, prin mai multe mijloace. Eu nu folosesc un compostor profesional prin care pur și simplu să pun frunzele și materialele organice la compost. Eu am o groapă, așa cum mi-a spus cineva odată, o groapă de gunoi. Aceea de acolo. Este o groapă de gunoi. Este o groapă în care pun toate resturile vegetale, fructe, frunze, pământ, resturi lemnoase, resturi de la bucătărie pe care nu le folosesc, de legume sau așa mai departe, toate resturile organice merg acolo. Nu le întorc, nu le ud, nu le fac absolut nimic, pur și simplu primăvara le stropesc cu un decot de coada calului și cu macerat de urzică pentru a dezinfecta oarecum locul. Uneori le mai dau și lapte pentru a distruge sporii fungilor pe care ar putea să existe în această zonă. Fac acest lucru pentru că nu am o zonă mai departe de pomii mei unde pot depozita aceste frunze. Dacă aveți o zonă mai depărtată, atunci puteți fără probleme să nu mai stropiți cu nimic. Și odată la un an, la 2, merg acolo scormon mai jos, unde cu timpul s-a acumulat humus, cern, iau pământul respectiv și îngraș cu el pământul din grădină, un pământ la un ghiveci și așa mai departe. Bineînțeles, în prealabil după ce îl sterilizez. Cum? Am un videoclip despre chestia asta. Deci cel mai simplu, din punctul meu de vedere, ar fi să le puneți undeva depozitate, pentru că ele în niciun an de zile pur și simplu vor putrezi și sunt o reală sursă de carbon, dacă aș putea spune. Deci concentrația de carbon din aceste frunze este maximă. Și aceasta vine în completarea azotului din sol, ceea ce face un lucru extraordinar pentru plantele dumneavoastră. Adică aș putea spune că 100 de grame de compost de frunze, în care are componența aceasta de frunze, deci este mai bun ca un îngrășământ chimic pe bază de carbon care face acele legături cu azotul. Și tocmai de aceea atât frunzele cât și alte resturi care au în componența lor celuloza aceasta pot face minuni pentru grădina dumneavoastră. Dragilor, cam atât am fi avut de spus despre aceste frunze. Dacă vreți, pot să filmez și când iau frunzele de aici și le duc acolo să le pun bine, dar nu cred că vă interesează acest aspect. Pe final aș vrea să vă mai spun un singur lucru. Nu strângeți frunzele cu chestii, utilaje pe bază de benzină sau motorină, acele turbosuflante, sau nu strângeți frunzele cu chestii mecanizate. Strângeți-le cu grebla sau cu mătura, pentru că este foarte simplu ca acel fum, acele reziduri petroliere să nu intre în componența lor, pentru că mai rău facem acelui compost decât bine. Dar ce să mai, fiecare face cum dorește, dar sfatul meu este ca să nu lăsați niciodată frunzele la turpina pomului, pentru că acest lucru vă poate dăuna maxim. Așa că, dragilor, până la următorul material, eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. V-am pupat!